Bun, dar și dacă va fi domnul Ciucă premier, așa cum spuneți, tot nu va fi liniște la PNL, că am văzut că oamenii se agită, toți se întreabă ce facem, ne conduce armata, ajungem să ne conducă armata. Credeți că se pune acest gen de probleme la Am PNL? văzut, Ar trebui am să văzut punem noi problema diverse. asta, Da, că... oamenii în general l-am văzut pe rețele de socializare după ce s-a vehiculat această variantă, au început și criticile la adresa PNL. Ce să vă spun, nu știu dacă PNL are această temere că ar da țara pe mâinile unui general, sau s-ar putea să aibă această temere pentru că omul chiar a dat militaria jos din pod și a dat afară o grămadă de personaje, de atârnători pe lângă Orban acolo, oamenii lui Orban. Dar noi trebuie să ne temem să avem un premier de o asemenea factură, în afară de De ce faptul anume? că, păi sunt extrem de multe motive. În primul rând pentru că în continuare va fi instrumentul domnului președinte pentru ceea ce domnul președinte vrea să facă și când ai un militar, nici mai este nevoie să declari în mod supus ca domnul Boc în 2009 că ordinele se execută, nu se discută. Aici vorbim despre un general, el dă ordinele și în consecință se așteaptă să fie executate. A doua chestiune. Probabil că domnul președinte sau consilierii lui simt că populația nu este foarte încântată la ideea de a fi vaccinată cu de-a forța, cu un vaccin despre care nu se știe mare lucru, nici care sunt efectele terapeutice așteptate, nici care sunt efectele adverse. Poporul se uită și vede că producătorii de vaccin și-au obținut de la marile state ale lumii, inclusiv Statele Unite ale Americii și Marea Britanie, imunitatea de răspundere civilă și penală și lumea a început să se întrebe, inclusiv lumea medicală. Ce anume este atât de periculos și de riscant încât producătorii aceștia să se teamă și să ceară imunitate? Și atunci, dacă simt această eventuală opoziție, consilierii domnului președinte au spus, pune armata să se ocupe de chestiunea asta. Nu e nevoie ca armata să facă injecțiile. E suficient să stea armata, în armată până în dinți, să stea niște soldați dintre aia fioroși, cu măști pe față și așa mai departe, și oamenii se vor supune din frică. Își vor face aceste vaccinuri din frică. Chiar dacă le faci pe stadion, chiar dacă monitorizarea se va face de către pasnicul de la mall și nu de către persoane specializate și așa mai departe. Și a treia chestiune, și aici cred că o să stârnesc niște controverse. Domnul Ciucă este acolo întrucât domnul președinte are o foaie de parcurs pe care trebuie să o execute. Sunt convins că vă mai aduceți aminte de acel moment, de evenimentul Șepcii, da? Make Romania Great Again. E, Vă ascult. acolo a fost un eveniment interesant. Acolo s-a predat domnului președinte o foaie de parcurs. Motiv pentru care am plătit în avans rachete Patriot și avioane de mâna a treia F-16, fără să le primim. Am luat angajamentul să dăm din PIB-ul României în fiecare an 2% cheltuieli militare. Nu știu dacă lumea știe, dar în momentul de față cheltuielile pentru învățământ, care ar trebui să fie 6% din PIB, sunt sub 2%, cred că sunt 1,8%. Deci cheltuim pentru înarmare, pentru a fi membri ai NATO, mai mult decât cheltuim pentru învățământ. Mă întreb dacă Franța și Germania au o astfel de situație. Din câte știu eu, Trump a fost foarte, foarte ofuscat pe Franța și Germania, că nu participă cu nici măcar 1% la aceste cheltuieli ale NATO, da? Și, în fine, tot anul trecut, anul trecut, respectiv anul acesta, s-au luat niște împrumuturi pentru a se plăti niște chestiuni dintre astea de logistică, în care domnul Ciucă este foarte bun, este foarte priceput, se descurcă și cu chinezii, și cu americanii, și cu rușii, se descurcă cu toți, se pricepe la comerțul acesta din împrumuturi. Și atunci când lumea îl va întreba pe domnul Ciucă, dar de ce ai avut nevoie de împrumuturi de, nu știu, 10 miliarde de euro ca să plătești lucrurile acestea, domnul Ciucă va spune, suntem sau nu suntem parte a NATO? Suntem sau nu suntem implicați în teatrele de război? Apropo, chiar și dumneavoastră faceți această greșeală în presă. Vorbiți despre războaie, unde e dramă, unde e suferință, unde este tragedie, cu această sintagmă utilizată de Băsescu, teatru de război.
ca și când oamenii aceia acolo s-ar preface că mor sau că sunt răniți. Nu e nimic teatru acolo. Am închis paranteza.